Noi, din punct de vedere neuronal, când vrem să facem o schimbare, suntem structurați în felul următor. Există un loc unde se desfășoară activitatea. Da? Nu știu, copilul e în casă, în bucătărie, în dormitor, unde e? În spațiu de joacă. Și acolo e un comportament, palma. Comportamentul ăla este dat de o abilitate. Pot să-ți dau o palmă. Am abilitatea asta, că ești mai mic. Abilitatea asta e dată de o convingere. Deci are o ordine ierarhică. Da. Convingerea mea că dacă îți dau o palmă nu mai e mașinuța, nu știu. Sau valoarea, după convingere mai sus, e mai profund în interiorul nostru, îmi spune că e importantă pentru mine mașinuța. Mai important decât îmi dă tata o palmă, că îți dau ție o palmă sau că mă ceartă sau că nu știu ce face. Prefer să mă certe tata pentru că mașinuța e mai importantă pentru mine. Și asta se și întâmplă. Cine sunt eu? Eu sunt stăpânul mașinuții mele și eu sunt mai mare ca tine. Nu contează ce se întâmplă. Poate să mă bată și tata, poate să țipe, Exact, poate să eu... Și chiar dacă mă bate, nu e o problemă, că asta înseamnă atenție. Ne ducem într-un alt capitol acum. Bine, vorbim de bate. Înseamnă că sunt important. Știi care e cea mai mare pedeapsă în închisoare? Cea mai mare pedeapsă în închisoare? Da. Nu tortura. Nu știu, dacă nu tortura... Privarea de libertate, carcera. Libertate. Să nu mai vorbești cu nimeni, E să nu mai rău ai pe decât nimeni. Aia e cea mai gravă. colegii de cameră. Ce spune copilul când mă ceartă tata? Mi-a acordat atenție. E ok, e acolo cu mine, chiar dacă m-a bătut.